Și bine v-am găsit la joculeț pe canal. Este... nu mai știu cum se numește, dar îmi place. Bă, frate, am mai făcut 3 videouri. Dar a trebuit să... am mai făcut 2 videouri. Unul l-am șters din greșeală și unul l-am șters că era gen o chestie de creșteri la el. Și m-am făcut la timp aici. Cel mai mare fan Ninjago. Please dați like. Please vă rog mult să-mi dați subscribe. Clonțopel. Ce să mai zic? Trecem direct cu jocul. Și mai dați și pe TikTok. Uite în câte ecrane de ăsta. O să-l bat pe Final Boss, uitați. Pe Champion, Final Boss. Uitați, uitați. Acum putem ieși de aici. Skipping to space the gym. Ok, am intrat. Și dacă eu vă rog ceva bun, să dați subscribe, abonare, Clonțopel și tot ce se poate. Chiar și pe TikTok. N-am eu, dar pe TikTok v-am pe voi. Intrați pe TikTok și vă apare link-ul de la canal. Hai să intrăm pe. Ok, vom intra pe alt joc. And more da. Și ne crede în teoria cu la Fortnite făcută de playeri care joacă Fortnite cu pentru a se reîntoarce sezonul 2, chapter 2. E o nebunie, a fost sezonul meu preferat. Da, a fost preferatul meu. Pe 2 a venit ăla cu supereroi, Thor cu ăia. Și pe 3 a fost ăla cu Daily Bugle. Da, dacă vreți. Da, și ce vreți să vă aducă moșul? Eu aș vrea să-mi aducă moșul un set Lego Ninjago. Și vă scrieți în comentarii. Și vreau să mai aducă moș Nicolae dulci. Multe dulci. Hai să facem un curbeu. Mi-mi place să mă semnez. Dar nu o să mai mă semnez. Sau poate mă fac o semnătură așa. Nu mi-o fac. Cam își dă seama cineva. Ne dă mie de să... Avem nevoie de coșul. E fără. Da, știu că e urât, nu prea știu să desenez. Și nici să decupez. Sunt luat la școală, am auzit, n-am făcut nicio temă, sper tare că am scăpat de tine, never mind, o să-mi îngrișoară, am decupat, cum am decupat, dacă știți ce-am făcut, vă mirați. Erau niște de-alea, nu știu cum să vă zic eu, globulețe. Aveam niște globulețe eu de decupat. De bune decupez, nu la doamnă. Dar n-am terminat. Toate bun. Ce n-ai vrea ce o părțim acolo? Măcar n-am avut nicio temă. Pam, pam, pam. Pum, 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 pum. Pum, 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 pum. Și... da, dacă vreți să mai
mai postez. Dați-mi like, follow, abonare, de toate. O susțin foarte mult. Și pe TikTok, vă rog eu mult. Da, la mine e ninja, doar că nu mai ninja, că m-am uitat la primul episod pe care l-am făcut. Nu mai ninja, dar să pot să se leacă de zăpadă mult, mă uit dacă mai am. Da, nu e, n-ai cum să le știu cum iese în aia zăpadă, când aproape toate își dezreau. Yes, eu stau în Argeș. Bă, frate, efectiv, uitam la singura casă. Pe Disney Plus, bă. Și nu mă sponsorizează nimeni. Efectiv, pe Disney Plus. Eu la desene. Eu la singura casă. Da, bă. Greu. Tare. Merită vreo 2 stele. Da, cred că am cu câteva culori pe care al meu. Da, cred că dacă scrieți ceva în chat și eu râd, când mă uit în chat o să dau, nu dau censurare, nu pot. E slăbănogul ăla. O să dau pauză la filmare. Și pentru cei care au PS4, le place Roblox-ul, acum puteți să vă instalați. Eu am PS4 de mic, îmi place PS4 de mult, pentru că poți să joci cu mare chestii pe el. Hai că n-am spus de ea. Iar eu pe ce loc sunt? Papu. Scuzați. Mamă mea. Ce-a scrisă? Foarte... Eu stai să profitez. Care mai este? Mai este vitezei? Dar nu mai există maestri elementari, nu mai este. Furtună. Fac o furtună de să rupe ce? Să rupe ce? O să folosesc acesta. Acum să facem și un fulger. Ce furtună e fără fulger? Ok, și acum hai să ne facem nei. Așa. Mândrai, napșa pe la 3. Orice muzicile. Dați abonare peste tot. Și scrieți ce vreți să mai postez. S-ar putea să postez la 1-2 săptămâni sau la zi, nu zilnic. Gen, azi am postat că nu prea am ce să fac, că n-am avut teme.
Bine, aș putea să-mi iau o carte, că am o carte de la unul și să iau să citesc, dar totuși. Și voi ce vreți la Moș Crăciun, Moș Nicolae? Ce vreți la ei? Eu v-am spus un Lego și dulciuri. De la Moș Crăciun niște haine și un Lego, un Ninjago. Credeam că mă sună cineva, dar fontul meu nu pot să... Da, cred că are copyright. Fac copyright. Dacă fac copyright și le bani sau le banează cum să fac la 100 de la YouTube. Mers. Opa, și stai. Opa, și stai. Da, o scriu în chat melodia pe care o am. Îmi scrie în chat. Da, mă, cam acum cred că am făcut copyright, dar nu cred că mi ține contul ăsta. Cine mă? Asta dacă nu se potrivește la tema sau e ceva urât. Fugi da, fugi da, fugi da. Nu se facă fie. Fugi da, vreau la din Ninjago. Ăla consumat în pasăre. Dar nu mi se pare că asta e un inimă de asta. Când e muzica, încantul la muzică. A mea. Am încercat să mă semnez. Eu cred că mă place. Sper să vă placă. E ultimul. Nu sunt top. Bă, asta gen cel mai tare, Mili. Eu sunt pe 7. Bă, cum se face că 4 persoane au luat aceeași notă? 4. M-am dat niște petarde mai mult. Petarde, bă. Bum, 2G. Faci așa o flamă verde. Mi-am făcut și fungene. Mi-am luat și am făcut forma lor, apoi l-am scos. Am pus hârtie. Șervețel, hârtie igienică. Aia am dat foc. Nu cred că... Fitilul n-a mers. Am făcut un fitil în... Self-portrait. Da. Am bluză. Am bluză protocol. Da, asta e destul de riscant pentru mine. Nu răsună. Și iau o bluză cu mânică lungă. Îmi facem așa mai de. Apoi luăm... Nu sunt galben, dar... Tiger. Cam în părul. Da, asta că desenez foarte mega urât.
albaștri. E gri. Cartă. Trebuie să facem clădiri. Acum să ne sfârșit. Cananas, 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 cananas. Ils sont funny, Antonio. Ils viennent faire la fanfan, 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 fanfan. Da, portretul meu, da. E bine că nu știu să se mișc realist și frumos. Dacă nu mă vezi un vea care vă la față. Nu prea vreau să, nu cred că o să fac pe el, nu fac. O să te ca pe TikTok, dacă nu fac, nu fac festival. Aveam 176 fapt. What the heck? Nu se potrivește cu tema. Gândiți-vă ce să se potrivește cu tema. E, da. Am făcut spiritul și albastru. Dar nu se potrivește cu tema. Nu e spiritul și albastru. Cu portretul meu. E, bine, dar nu dau nimic. Portocalie, doar că da, nu se potrivește cu ceva. Deci cam Jordan. De seara vine Moș Nicolae. TikTok m-am apucat mai repede. Stai ce? Anything. Ar vrea să-mi pice anything. Dacă aș avea anything, aș pune de seara. Ce vreau eu? Prințesă. Am mai sunat tot. Ai, urcă. Nu știu de astea. Eu am niște bun de i-am păsat pe TikTok. Parcă era, da, cel mai recent. Así gana Madrid. Frate, dar mie nu-mi place copiii ăia de pe TikTok în care fac gen care nici nu știu să scrie. Frate, dacă nu știu să scrie, nu te mai pune. Asta e părul făcut de mine. În părul.
canto la musica del toca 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 toca. Mâinile. Da, cam urât. Coco pe la roca, coco pe la roca. Así la vena loca, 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 loca. Encantó la música del... Ya tenemos. Dacă nu se contă că am făcut videoul de... Dar să pun Roblox. Trebuie să vorbim de aici. Să fie o poză de thumbnail. Nu mai pun thumbnail. Nu ți-e bine. Și am un prieten care se pune și el pe TikTok. Și îmi pune... E fan ca tine, e fan ca mine al nostru. Hai, asta e ultima rundă și apoi poți să YouTube. Da, nu uitați, dați like, subscribe. Am pus și poză cu Ninjago. Jump up, do it again, Ninja. Încă 15 secunde până lasă protocolul alta. Cerber. Cerberus. Ideal. Și 50. Îi facem vreo 20. Nu-mi prea place. Hai, în Canada. Acum nu vreau să dau, nu știu. Cam ia grip. Just jump up, kick back, around. Mai anime dacă poate. Ce vede, nu? Deci să nu uitați să comentați ce vreți voi să vă aducă Moș Nicolae. Deci ce vreți să vă aducă Moș Nicolae? Și Moș Crăciun. Eu deja lui Nicolae nu i-am făcut scrisoare că e gen pe lui Moșul și am zis că Nicolae poate să-mi iau ce vrea. Dar Moșul, set, Lego, Ninjago, neapărat. Nu trebuie. Nu știu, am avut un robot de mult. Și cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să comentați ce v-a pus, ce vreți să vă aducă Moșul. Și ala. Dacă vă place Ninjago. Hai să lăsăm 20. Hai să facem thumbnail-ul. Acum gata. Mai facem thumbnail. Și cam atât a fost cu acest episod.